Bun găsit tuturor! În această săptămână ne confruntăm cu influența malefică a Soarelui și a planetei Marte. Cu toate acestea, celelalte corpuri astrale au o influență echilibrată între bine și rău. Iar planeta Mercur, responsabilă de rațiune, comunicare și drumuri scurte, schimbă sectoarele de viață gestionate. Care sunt cele protejate și care sunt cele afectate, vedeți la horoscop. Berbec, susținerea de care te bucuri din partea partenerului de viață și aproape a întregii familii reprezintă motorul unui succes pe care îl vei obține într-un capitol de viață important. Cu toate acestea vei avea o mare supărare după o ieșire la distracție în care vei cheltui o sumă destul de mare și nu te vei simți deloc bine, iar supărarea îți va afecta sănătatea. Taur, cu intuiție și inspirație vei obține un succes notabil într-un capitol de viață important pentru împlinirea destinului tău. Iar această victorie îți va aduce la final realizări materiale. Totuși, dacă vei aluneca pe panta excesului în privința sărbătorilor, distracțiilor și plăcerilor, vei rămâne cu datorii bănești greu de achitat în viitorul apropiat. Gemeni, cu ajutorul unui membru al familiei, vei înregistra un succes într-un anumit sector de viață. Dar, cu beneficiile obținute, trebuie să ajuți pe cineva aflat în dificultate, faptă bună care va conta semnificativ în viitor. Dincolo de asta, capitolul distracțiilor și plăcerilor este afectat în această perioadă. Nu vei reuși să participi la astfel de evenimente sau nu te vei simți deloc bine dacă vei participa. Rac, te vei bucura de o stare bună de sănătate și poți rezolva anumite probleme la medic. Asta cu un ajutor financiar primit de la un membru al familiei sau de la un coleg de muncă. Pe de altă parte, o sumă de bani care ți era promisă și care nu va mai ajunge la tine, te poate influența să faci greșeli în activitatea ta profesională. Leu, dacă vei reuși să te apropii mai mult de parteneri și să ai o mai bună relație de cuplu și dacă vei reuși să câștigi simpatia și aprecierea celor din jurul tău, vei activa karma ta pozitivă și vei trece prin conjuncturi de viață favorabile. În altă ordine de idei, o problemă de sănătate apărută neașteptat va constitui un obstacol în fața unui obiectiv de viață important pentru tine. Fecioară, vei primi o veste bună referitoare la un sprijin pe care îl vei obține de la persoane cărora le vei câștiga încrederea. Mai afli ceva despre o posibilitate de a rezolva o problemă de sănătate. În schimb, un eșec pe care îl vei provoca acasă în cămin și neînțelegerile care vor apărea în familie vor declanșa consecințe nefaste ale karmei tale negative. Balanță, vei beneficia de câștiguri din alte surse decât munca ta sau de la alte persoane. Dar totul este de fapt o răsplată indirectă pentru un ajutor material acordat în trecut. Dialogurile pe care le vei avea la locul de muncă facilitează obținerea acestor câștiguri. Totuși, dacă vei face unele greșeli la muncă sau în lucruri cu actele, cardurile sau conturile bancare, totul din neatenție, bugetul tău va fi afectat. Scorpion, vei fi foarte simpatizat de toată lumea și te vei bucura de aprecieri în primul rând pentru temperamentul tău plin de energie și pentru spiritul și inspirația care ți-au adus realizări în ultima perioadă. Dincolo de asta, dacă distracțiile te vor preocupa mai mult decât trebuie și dacă vei rămâne cu datorii neachitate, acasă nu vei avea relații deloc bune cu familia. Săgetător, respectul de care te bucuri și acumulările materiale realizate prin muncă, prin efortul tău personal, vor duce la întărirea relației de cuplu, pentru că într-o relație mai sunt necesare și multe alte lucruri. În altă ordine de idei, vei primi o veste nu prea bună în legătură cu un membru mai în vârstă al familiei sau vei afla ceva negativ legat de partenerul de viață. Capricorn, succesul pe care îl vei obține în plan profesional și buna înțelegere pe care o vei avea în relația de cuplu te vor ajuta să rezolvi problemele unui membru al familiei sau cele ale spațiului în care locuiești. Totuși, cei din jurul tău nu vor avea o părere prea bună despre tine dacă vei avea probleme profesionale la locul de muncă sau neînțelegeri în relația de cuplu. Vărsător, câștiguri obținute de la alte persoane sau din alte surse decât munca ta îți oferă condiții să faci deplasări scurte în care te poți distra, poți practica sportul, turismul sau te poți ocupa de tot ce îți face plăcere. Cu toate acestea vei avea neînțelegeri cu partenerul de viață din cauza unei sume de bani, al unui împrumut acordat sau primit de la o rudă sau de la un coleg de muncă. Pești, vei avea o perioadă benefică din punct de vedere profesional. Te vei bucura de promovarea unui examen, de sporirea veniturilor obținute și de alte conjuncturi favorabile. Dacă, în schimb, cei din jurul tău nu te vor susține și nu vei avea o bună înțelegere cu partenerul, vei avea pornirea de a te răzbuna pe cineva, dar mai târziu în viață vei plăti pentru această faptă rea.
Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Trecutul și viitorul sunt strâns legate între ele printr-un lung șir de consecințe.